Salutare tuturor! Astăzi avem vești bune cât și vești triste, pentru că, din nou, Rusia folosește războiul ca pretext pentru a lovi obiective civile. Au fost niște atacuri masive azi noapte asupra Ucrainei cu drone și rachete rusești. La Odessa, din păcate, numărul morților în urma atacului a crescut până în acest moment la 8, iar 27 de persoane fiind rănite. Probabil în orele care urmează, pentru că sunt critice pentru mulți dintre cei răniți, numărul morților, din păcate, va crește. Iată, ăsta este modul prin care Rusia răspunde, pentru că nu poate să răspundă altfel, nu poate să răspundă eficient pe câmpul de luptă decât cu pierderi foarte mari. Vom vedea că astăzi în direcția Pokrovsk-Mârnograd s-a mărit zona gri, dar în continuare rușii nu controlează nici Pokrovskul, nici Mârnogradul. Așadar ei, pentru că ucrainenii au reușit, le-au găsit punctul slab, au găsit călcâiul lui Ahile rusesc, și anume flota care transportă petrol, atât flota din umbră, cât mai nou am văzut și flota din Marea Caspică rusească, care nu este la adăpost de atacurile ucrainene cu drone. Ei răspund așa cum știu ei să o facă de secole, după modelul mongol. Pentru că Rusia n-a fost niciodată o țară liberă, n-a fost niciodată o țară civilizată, a fost o țară tot timpul, de-a lungul istoriei ei, o țară pusă pe jaf, pe prăduială, pe viol, o țară care nu a adus bunăstare și progres, ci a adus, așa cum știm și noi, în 1944, da, în 44-45 și mai apoi în 1948, când a fost silit regele Mihai să abdice de la tron. Rusia ce ne-a adus? Ne-a adus o ideologie bolșevică, comunistă, care a distrus sufletul, valorile naționale, a distrus economia națională, a distrus satul românesc, a distrus țărănimea, a împins pe cei, pe chiaburi și pe toți cei care aveau proprietăți, cum ziceau ei, culaci, da? I-au împins în canal sau în pușcăriile comuniste. Peste 600.000 de oameni au fost atunci duși în pușcăriile comuniste. Ne-au distrus fibra națională și nici după 45 de ani de comunism, după care încă vreo 30 de neocomunism, noi încă nu ne-am revenit. Nu ne-am revenit și demonstrăm pe zi ce trece că suntem foarte vulnerabili în fața acestei propagande rusești, acestui tăvălug al propagandei rusești. Eu observ doar în comentariile mele de pe YouTube și de pe Facebook că sunt destul de mulți putinei care folosesc în mod constant aceeași retorică kremlineză. Și atunci îmi dau seama că suntem un popor, dacă ne uităm și pe sondaje și pe compoziția Parlamentului, cu aur, sos și pot undeva la 40%, iar în sondaje în momentul de față sunt peste 50%, îmi dau seama că acest popor, această fibra a poporului român a fost distrusă. În timpul ăsta, ucrainenii se sacrifică pentru noi. Am auzit tot felul de tâmpenii pe postarea de ieri, că noi fraierii tâmpiții care le-am dat, le dăm ucrainenilor ajutor de 90 de miliarde de euro, referitor la ajutorul Uniunii Europene, fără să ne gândim că majoritatea banilor sunt din partea țărilor din vestul Europei. Noi cotizăm mai puțin pentru că avem un PIB mai mic decât Germania, Franța, Italia, Spania și celelalte țări care compun majoritar, Polonia, care compun majoritar PIB-ul Uniunii Europene. Așadar, noi, de fapt, suntem protejați de acea decizie de 90 de miliarde, pentru că noi ne-am învecinat cu rușii, nu s-ar învecina francezii sau germanii.
Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: presa spune că serviciile secrete americane cred că Putin vrea să cucerească întreaga Ucraina și fostele republici sovietice. Adică este vorba și despre Republica Moldova, măi patrioților sau măi sugeraniștilor care sunteți. Dacă sunteți și aveți un pic de un dram de, de bun simț și de gândire logică, vă gândiți și la frații noștri de peste Prut, da? Că ar cădea din nou, potrivit pohtelor lui Vladimir Putin, ar cădea din nou sub imperiul răului rusesc. Dar nu vă gândiți. Avem imagini foarte sugestive date de către cei de la Forțele Operațiunilor Speciale SBU, care au atacat o navă de patrulare din clasa Rubin a gărzii de coaste rusești. De asemenea, vă prezint un petrolier rusesc al flotei rusești din umbră, lovit de către dronele ucrainene în apele neutre ale Mediteranei. Fără o Ucraina independentă, Rusia va veni spre Polonia, va intra în Polonia, spune Zelenski în timpul unei întâlniri cu Karol Nawrocki, noul președinte al Poloniei, și cu siguranță nu doar în Polonia, ci și către România, din păcate. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, cât și cele ale analiștilor de la Deep State. Iată cu ce se ocupă Rusia, cu aceste atacuri de tip terorist. Din păcate, numărul morților din Odessa continuă să crească precum trec orele. Așadar, 8 morți și 27 de răniți au fost până acum înregistrați după atacul inamic din regiunea Odessa. Și vedem aici distrugerile. Au atacat un autobuz, din păcate. În noaptea trecută, așa cum știm, Rusia a lansat un atac cu rachete asupra unei instalații portoare din Odessa. Salvatorii au clarificat faptul că unele dintre victime se aflau într-un autobuz care se afla în epicentrul impactului. Și avem și niște imagini cu această nouă crimă de război a Rusiei. În timpul ăsta, serviciile secrete americane, serviciile de inteligență americane, cred că Putin vrea să cucerească întreaga Ucraina și fostele republici sovietice. Rapoartele acestor servicii continuă să avertizeze că liderul rus Vladimir Putin intenționează să cucerească întreaga Ucraina și să recupereze părți din Europa care au aparținut fostului Imperiu Sovietic. Aceste rapoarte prezintă o imagine puternic diferită de cea prezentată de către președintele Trump și de către negociatorii săi pentru pacea din Ucraina, care susțin că Putin vrea să pună capăt conflictului. Potrivit unei surse, cel mai recent dintre aceste rapoarte datează de la sfârșitul lunii septembrie. Informațiile contrazic de asemenea negarea de către liderul rus că nu reprezintă o amenințare pentru Europa. Concluziile SUA au rămas neschimbate de la începutul invaziei la scară largă a lui Putin din 2022. Potrivit surselor, acestea coincid în mare măsură cu opinia liderilor europeni și a agențiilor de informații, conform căreia acesta urmărește să cucerească întreaga Ucraina și teritoriile fostelor republici sovietice, inclusiv țări membre NATO, adică inclusiv țările baltice, nu? Moldova, care nu este membru NATO. Serviciile de informații au spus întotdeauna că Putin vrea mai mult, a declarat pentru Reuters Mike Quigley, membru democrat al Comisiei de Informații a Camerei Reprezentanților. Europenii sunt convinși de asta. Polonezii sunt absolut convinși. Statele baltice cred că sunt primele, a remarcat el. Echipa președintelui a făcut progrese semnificative în direcția încheierii războiului, iar Trump a declarat că un acord de pace este mai aproape ca niciodată, a declarat un oficial al Casei Albe, fără a comenta informațiile. Secretarul de stat Marco Rubio a declarat vineri că Statele Unite au făcut progrese semnificative în discuțiile cu Ucraina, dar a avertizat că mai este mult de parcurs. Purtătorul de cuvânt
al Kremlinului, Kiril Dmitriev, va vizita Miami în perioada 20-21 decembrie pentru discuții cu trimisul prezidențial american, țopârlanul imobiliar, mai bine zis, Steve Witkoff, și cu ginerele lui Trump, Jared Kushner, pe tema planului de pace al SUA. Secretarul Consiliului Național de Securitate și Apărare, Rustem Umerov, a anunțat pe 19 decembrie, el și șeful statului major al Forțelor Armate ale Ucrainei, Andriy Natov, vor începe o nouă rundă de consultări cu partea americană. Ce spune Zelenski despre declarația lui Putin referitoare la alegerile din Ucraina? Nu vom accepta ca nimeni să ne controleze. În timpul vizitei acestuia în Polonia, președintele Zelenski a declarat că Ucraina nu va fi de acord ca liderul Kremlinului Putin să controleze eventualele alegeri. În special, Zelenski a comentat discursul lui Putin din 19 decembrie, afirmând că există mulți Putini. Mulți sunt și la Casa Albă. Unul vorbește cu americanii, altul ține discursul, al treilea face altceva. Președintele ucrainean a menționat că Putin a vorbit despre presupusa importanța participării la alegeri a cetățenilor din întreaga Ucraina, în special din regiunile ocupate temporar. Între timp, Putin însuși se referă la aceste teritorii ca fiind ocupate. Potrivit lui Zelenski, Putin ar dori să controleze procesele electorale din Ucraina. Nu vom accepta să fim controlați de nimeni. În plus, răspunzând la întrebările jurnaliștilor despre ce vrea să spună Putin că vorbește despre cauzele profunde ale războiului, Zelenski a spus că președintele rus nu caută cauza profundă a războiului, ci o justificare. Mâine ar putea spune că este din cauza NATO, în ciuda faptului că Ucraina nu a fost niciodată membră. Apoi ar putea să spună că însăși invitația de a adera la NATO este deja un risc pentru Rusia. Acum vorbește despre un fel de zone tampon. Spune că este foarte departe. Pentru acest om totul este o scuză pentru a-și demonstra și afișa agresivitatea. El caută justificare în propria societate. Cu siguranță asta. Iată, trecem la niște vești bune. Forțele de operațiuni speciale ale Ucrainei au atacat o navă de patrulare din clasa Rubin a gărzii de coastă rusești. Așa, au fost publicate imagini a atacului pe pagina Telegram. Comandamentul nu a specificat și nu a oferit alte detalii despre atac. Navele de patrulare Ohotnik din proiectul 22460 clasa Rubin sunt nave relativ moderne din cadrul gărzii de coastă FSB ruse și au fost construite în 2007 la șantierul naval Almaz din Sankt Petersburg și la Vostochnaya Verf din Vladivostok. Vedeți în această imagine identificarea embarcațiunii acestui proiect. Rusia are 6 nave din această clasă în Marea Neagră, le vedeți în această imagine. Niște caracteristici despre aceste nave, caracteristici tactice și tehnice ale acestor nave din clasa Rubin le găsiți în această imagine. Datorită autonomiei acestora destul de mari, acestea pot sta pe mare mult timp, ați văzut 60 de zile în caracterizare și pot îndeplini o gamă largă de funcții. Navele din această clasă au fost implicate în mod repetat în agresiuni hibride împotriva Ucrainei. De exemplu, înainte de invazia la scară largă, navele au mușamalizat exploatarea ilegală de nisip din Golful Karakhinit. Deci, rușii nu reușesc să își ascundă navele clar nici în Marea Caspică după ce au fugit cu ele din Marea Neagră. De fapt, și Marea Caspică s-a înnegrit, da? A devenit neagră. Ucraina a lovit un petrolier rusesc al flotei din umbră în apele neutre ale Mediteranei. Hopa, ce avem noi aici? Rușii nu sunt în siguranță nici în apele Mării Mediterane, care este la câteva mii de kilometri distanță de Marea Neagră și, Serviciul de Securitate al Ucrainei, SBU, a efectuat primul său atac asupra unui petrolier din așa numita flotă rusească din umbră, în apele neutre ale Mării Mediterane.
Videoclipul pe care vi-l prezint imediat, videoclipul acestei operațiuni, a fost publicat de către voluntarul Sergei Strenenko, care furnizează drone de atac forțelor de apărare din Ucraina. Atacul a fost efectuat cu ajutorul unor drone de atac aerian care au vizat petrolierul pe nume Quendil. Potrivit SBU, ca urmare a unei operațiuni în mai multe etape în apele neutre ale Mării Mediterane, grupul Alfa al SBU a lovit petrolierul Quendil cu sisteme aeriene fără pilot, adică cu drone. În momentul operațiunii speciale, nava rusă nu transporta nicio marfă și era goală. Prin urmare, atacul nu a reprezentat nicio amenințare pentru situația de mediu din regiune. Conform datelor Vessel Finder, pe 19 decembrie, petrolierul a fost observat în apropierea insulei Creta. Se pare că se îndrepta spre un port egiptean. Vedem aici harta cu poziția petrolierului Quendil în Marea Neagră, conform datelor Vessel Finder de ieri din 19 decembrie. Se pare că petrolierul a suferit avarii critice și nu mai este operațional sau potrivit pentru utilizarea prevăzută. Fără o Ucraina independentă, Rusia va veni și în Polonia, spune Zelenski în timpul întâlnirii sale cu Navrotski. Spicuim din acest material, Zelenski s-a întâlnit cu omologul său polonez Karol Navrotski la Varșovia pe 19 decembrie, marcând prima lor întâlnire de la inaugurarea noului președinte polonez. Vorbind la conferința de presă, Navrotski a declarat că întâlnirea sa cu Zelenski este o veste proastă pentru Rusia. Cei doi lideri au discutat despre chestiuni de securitate economice și istorice. Vizita președintelui Zelenski este o dovadă că în chestiuni strategice și de securitate Polonia, Ucraina și țările din regiune sunt unite, a adăugat acesta. Navrotski a spus că în Polonia există sentimentul că ajutorul acordat Ucrainei de la începutul războiului total nu a fost suficient recunoscut. Zelenski a răspuns exprimându-și încă o dată recunoștința față de Varșovia. Există uneori momente dificile în societățile noastre, dar ca președinți trebuie să definim politici care să ne mențină uniți. Fără independența noastră, Moscova va pătrunde inevitabil mai mult în Europa și va veni și către Polonia, a spus Zelenski. Potrivit președintelui ucrainean, discuțiile celor doi lideri s-au concentrat pe probleme legate de război. Kievul a propus consultări cu Varșovia privind apărarea împotriva dronelor, deoarece dronele rusești au intrat de mai multe ori în spațiul aerian al NATO în ultimul an. Navrotski nu a exclus posibilitatea de a livra avioanele de vânătoare MiG-29 Ucrainei și a spus că așteaptă ca Kievul să împărtășească, în schimb, tehnologiile de producție a dronelor cu Polonia. Da? Vă las link în comentarii pentru a parcurge întreg acest material foarte, foarte interesant. Trecem la ziua 1396 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 1090 de militari, un vehicul blindat de luptă, 37 de piese de artilerie, un lansator de rachete, ucrainenii reușind să doboare și 346 de drone rusești. Mergem către hărțile Deep State pentru a vedea dacă au existat modificări pe front. Pot să vă spun că în zona nordică, atât în regiunea Sumi, cât și în Kharkiv, n-au existat modificări ale fronturilor, dar totuși o să vă prezint hărțile. Dar, din păcate, în Kupiansk, așa cum se observă, încă rușii apar că controlează anumite părți din oraș, așa cum se poate observa în această imagine. Și, de asemenea, rușii au reușit un avans destul de mare la nord-vest de Siversk, se observă în această imagine hașurată, și către Dronivka, așa cum se poate observa, este un avans de aproximativ 10-12 km pătrați pe care rușii au reușit să îi ocupe în ultimele
24 de ore, iar dacă ne raportăm la hărțile din 17, avansul în ultimele 2 zile este mult mai mare, este undeva la 20 de kilometri pătrați. Mergem mai la sud pentru că mai la sud avem informații potrivit cărora vedem această pată cu alb care era Mârnogradul controlat complet, aproape complet de către ucraineni. Din păcate acum este o zonă gri care înseamnă că este disputat și Mârnogradul, rușii au pătruns și în Mârnograd și se dispută întreaga această pungă a Pokrovsk-Mârnogradului, așa cum se poate observa în imagini. La Pokrovsk n-au mai reușit să mai avanseze rușii, dar au pătruns precum șobolanii în Mârnograd. Nu știm care va fi evoluția acestui front, dar ceea ce nu-mi place deloc este că tot felul de putinei scriu că mai au un pic rușii și pun steagul și în Mârnograd. Eu zic să mai aibă puțin tică răbdare, că așa cum au pățit rușii și acei în zona Kupianskului, de ucraineni le-au dat o lovitură fantastică, eliberând vreo 40 de kilometri pătrați. Da? Hai să vă dau așa. Da? Au eliberat o zonă foarte mare, așa se poate întâmpla și cu un contraatac la Pokrovsk-Mârnograd. Din păcate, în momentul de față, situația, într-adevăr, acolo este destul de dificilă pentru ucraineni. Mergem mai la sud, către Zaporojie, vedem că rușii au reușit de asemenea un avans, nu foarte mare, undeva la vreo 3 km pătrați, înspre Jehorivka și Vișneve, observăm în această imagine. Mai la sud, în zona Hersonului, așa cum ne-am obișnuit, frontul este foarte stabil, n-au existat modificări ale fronturilor. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 19 decembrie, în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele informații. Putin a declarat și a folosit conferința de presă televizată anuală Direct Line din 19 decembrie pentru a-și reafirma angajamentul de a-și atinge pe deplin obiectivele de război din Ucraina. Acesta a făcut afirmații și mai exagerate despre victoriile rusești de pe câmpul de luptă decât au făcut înalții săi oficiali militari în ultimele zile. Deci Putin este șeful minciunilor de la Kremlin și cei de la Institutul pentru Studiul Războiului ne prezintă această exagerare a Kremlinului, a performanțelor rusești pe câmpul de luptă. Și vedem în acest grafic ce spune Putin, ce spun șeful armatei rusești, Valeri Gerasimov. Despre avansul, de exemplu, de la Constantinivka, Putin zice că au mai mult de 50%, la fel și Gerasimov, când de fapt estimările Institutul pentru Studiul Războiului sunt 5%. Hulia Iopole, 50% spune Putin, 7,3% spune Institutul pentru Studiul Războiului. Kupiansk, ei spun că au 100%, când de fapt a fost acel contraatac, contraofensivă, în care ucrainenii au eliberat aproape tot Kupianskul. De fapt, ați văzut petele alea, le-am arătat și pe hărțile Deep State, dețin 7,2%. Lăman, 50%, spune Putin că deține din Lăman, 2,9% spun cei de la institut. Aici mai putem să vedem și mai departe exagerările lui Gerasimov, că a ocupat de la 1 ianuarie 2025 până în 19 decembrie, că au ocupat rușii 6.300 de kilometri pătrați, când de fapt au ocupat 4.983, deci cu 1.000 și ceva de kilometri mai puțin. Numărul de așezări ucrainene ocupate, 300 spun, rușii 196 sunt de fapt. Deci rușii mint de îngheață apele.
Și aici vedem harta cu acele pretenții false de deținere de teritorii ucrainene de către ruși la data de 19 decembrie. Da? Deci ei cumva trăiesc într-un viitor paralel. Putin a încercat să ascundă înfrângerile recente ale Rusiei la Kupiansk, insistând asupra narațiunii false, conform căreia succesele rusești de la Kupiansk demonstrează că o victorie rusească pe câmpul de luptă este inevitabilă. Și vedem aici harta Kupianskului. Da? Putin a continuat să laude puterea și rezistența economiei rusești, însă politicile economice ale Kremlinului indică faptul că economia are performanțe mult mai slabe decât prezintă Putin. Da, știm că prețul petrolului s-a dus sub $50 pe baril și dacă o ține așa câteva luni, în curând Rusia se va găsi într-o situație fără ieșire, aproape de, nu neapărat un faliment, dar de o criză economică majoră în care nu se vor mai plăti salarii și pensii cu siguranță. Putin continuă să promoveze Rusia ca stat multinațional și multireligios înaintea anului unității popoarelor Rusiei din 2026. Aliații europeni ai Ucrainei continuă să ofere sprijin financiar Ucrainei. Știm că este vorba despre cei 90 de miliarde de euro. Forțele ucrainene își continuă campania de atac împotriva flotei rusești din umbră. V-am prezentat situația cu atacul SBU asupra Quendil, asupra petrolierului rusesc. Forțele rusești au avansat recent în apropierea Vovchanskului și în zonele tactice Kostiantinivka, Drujivka și Dobropila. La final vă prezint hărțile Institutului la data de 19 decembrie cu axa nordică, Sumă, Harkiv, Vovchansk, Lugansk, Kupiansk, da? Încă apar petele acelea pe Kupiansk, deci harta cealaltă era una care probabil era de dinainte. Borova Lăman, Donetsk, Kostiantinivka, Drujivka, Pokrovsk și axa sudică, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!